Salut și bine te-am găsit la un episod cu Brookhaven. Bă, cine e bă omul ăsta? Bă. I-am ieșit de pe joc. Bă. Nu, asta. O, da, asta, luăm o mitralieră de asta. Bă, cine ești, bă? Zi-mă mai repede. Am ieșit de pe joc, bre. Zi-mă! Am ieșit de pe joc, sunt ninja. Aoleu, da. Da, azi vreau să vă arăt ceva interesant. Pentru că vreau să vă arăt ceva interesant. Cine o să mă fac acum? Vă arăt a doua încercare. Arată la fel, dar unele chestii s-au schimbat. Asta e Mami Longlegs. Asta e Catnap. Asta e Dowie. Deci n-are păr. Vreți să vă arăt cum e prototip? Vreți? Nu, ultima oară, da? Asta e Boxy Boom și Lily Lovebraids. Dar prototip, de ce nu l-ai arătat? E prea bun. Dar dacă asta de la acest episod 15 like-uri și 500 de vizionări și 3 abonați, o să vi-l arăt. Dați like A trecut! A dat cineva! Luca, Mihai! Mai mulți s-au abonat și au dat like. Ok, hai să vi-l arăt pe prototip. 3, 2, 1. Da. Ia uitați cum arată mâna lui Mami, mâna lui Kissy. Mamă, voi vedeți? Ravel, la unde e Blana? Habar n-am. Da. Cred că a zburat pe lună. Cam așa arată. Deci, dacă vreau să vă arăt, ia uitați cum arată prototip. Ia uitați cu ghiarele alea. David, băgăm o scenă din aia, un fel de scenă, că țipam eu și zici că vine Hagi după tine. Da. Da, pot să fiu eu Hagi, da. Pa, fraților. Ne vedem data viitoare cu un episod nou.